Pe când aveam 6 ani, am văzut odată o poză splendidă într-o carte despre pădurea virgină, care se numea Povești trăite. Reprezenta un șarpe boa care înghițea o fiară sălbatică. În carte se spunea: șerbii boa își închid prada întreagă pe nemestecate. Pe urmă, nu se mai pot clinti din loc și dorm în cele 6 luni cât își fac digestia. M-am gândit mult atunci la aventurile din junglă și la rândul meu am izbutit cu un creion colorat să conturez primul meu desen. Mi-am arătat capodopera oamenilor mari și i-am întrebat dacă desenul meu îi sperie. Mi-au răspuns: de ce să te sperie o pălărie? Desenul meu nu reprezenta o pălărie. Reprezenta un șarpe boa care digera un elefant. Atunci am desenat interiorul șarpelui boa ca să poată înțelege și oamenii mari. Ei au mereu nevoie de explicații. Oamenii mari m-au povățuit să las baltă desenele cu șerpii boa deschiși sau închiși și să mă ocup mai degrabă de geografie, de istorie, de aritmetică și de gramatică. Așa se face că am renunțat la vârsta de 6 ani la o splendidă carieră de pictor. Fusesem descurajat de lipsa de succes a desenului meu. Oamenii mari nu înțeleg niciodată ceva singurei și pentru copii e obositor să le tot dea explicații. A trebuit deci să-mi aleg o altă meserie și am învățat să pilotez avioane. Am zburat cam prin toată lumea și geografia, cei drept, mi-a fost de mare trebuință. Știam să deosebesc dintr-o ochire China de Arizona. E foarte folositor dacă te-ai rătăci în timpul nopții. Am avut astfel de-a lungul vieții o droaie de întâlniri cu o droaie de persoane serioase. Am trăit mult printre oamenii mari. I-am văzut de foarte aproape. Asta nu mi-a prea îmbunătățit părerea despre ei. Când mă întâlneam cu vreunul care mi se părea ceva mai ager, făceam pe el experiența cu desenul meu, pe care l-am păstrat mereu la mine. Voiam să văd dacă e într-adevăr înțelegător, dar mereu îmi răspundea: e o pălărie. Atunci nu mai vorbeam nici de șerboa, nici de păduri virgine, nici de stele. Mă puneam în mintea lui. Îi vorbeam de bridge, de golf, de politică și de cravate. Iar omul mare era tare mulțumit să cunoască pe cineva atât de la locul lui. Am trăit astfel singur, fără nimeni cu care să vorbesc cu adevărat, până la o pană din deșertul Sahara de acum 6 ani. Mi se stricase ceva la motor și, cum nu aveam cu mine nici mecanic, nici pasageri, voiam să încerc să duc la bun sfârșit de unul singur o reparație anevoioasă. Era pentru mine o chestiune de viață și de moarte, abia dacă aveam apă de băut de 8 zile. În prima seară am adormit deci pe nisip, la 1000 de mile departare de orice așezare locuită. Eram chiar mai singuratic decât un naufragiat pe o plută în mijlocul oceanului. Așa că vă puteți închipui ce surpriză am avut când, în zorii zilei, m-a trezit o vocișoară ciudată. Spunea: v-aș ruga, desenează-mi o oaie. Ce? Desenează-mi o oaie. Am sărit în picioare ca lovit de trăsnet. M-am frecat bine la ochi, m-am uitat bine de tot și am văzut un puști cu totul extraordinar care mă cerceta cu gravitate. Iată cel mai bun portret pe care mai târziu am izbutit să îl fac. Dar desenul meu era, firește, mult mai puțin fermecător decât modelul. Nu-i vina mea. Fusesem descurajat în cariera mea de pictor de către oamenii mari, la vârsta de 6 ani, și nu învățasem să desenez nimic, cu excepția șerpilor boa închiși și a șerpilor boa deschiși.
M-am uitat deci la această arătare cu ochii mari de uimire. Nu uitați că mă aflam la 1000 de mile departare de orice regiune locuită. Ori puștul meu nu părea să fie nici rătăcit, nici mort de oboseală, nici mort de foame, nici mort de sete, nici mort de frică. Nu arăta de fel ca un copil pierdut în mijlocul deșertului, la 1000 de mile de orice regiune locuită. Când am reușit în sfârșit să îngăim ceva, i-am zis: Bine, dar ce cauți aici? Iar el mi-a repetat atunci încetișor de tot, ca pe un lucru foarte serios: V-aș ruga, desenează-mi o oaie. Când misterul e prea covârșitor, nu îndrăznești să nu-i dai ascultare. Oricât de absurd mi s-ar fi părut asta, la 1000 de mile departare de toate așezările locuite și în pericol de moarte, mi-am scos din buzunar o foaie de hârtie și un stilou. Însă mi-am amintit atunci că studiasem mai ales geografie, istorie, aritmetică și gramatică și am spus puștiului că nu știu să desenez. Mi-a răspuns: Nu-i nimic, desenează-mi o oaie. Cum nu desenasem niciodată o oaie, am refăcut pentru el unul dintre cele 2 desene de care eram în stare, pe cel cu șarpele boa închis. Și am rămas încremenit de uimire să-l aud pe puști răspunzându-mi: Nu vreau un elefant într-un șarpe boa. Un boa e foarte periculos, iar un elefant e foarte incomod. Acasă la mine e loc puțin de tot. Am nevoie de o oaie. Așa că am desenat o oaie. S-a uitat cu atenție, apoi: Nu, asta e deja tare bolnavă, fă-mi alta. Am desenat altă oaie. Prietenul meu a zâmbit amabil cu îngăduință. Vezi bine, nu-i oaie, e berbec, are coarne. Mi-am refăcut așadar iarăși desenul, dar mi-a fost refuzat idoma celor dinainte. Asta era prea bătrână. Vreau o oaie care să trăiască mult. Atunci, pierzându-mi răbdarea, cum mă grăbeam să încep să-mi demontez motorul, am măzgălit desenul acesta. Ce credeți că era? O cărămidă. Și am trântit. Asta e lădița. Oaia pe care o vrei tu e înăuntru. Dar nu mică mi-a fost mirarea să văd că fața tânărului meu judecător se luminează. E tocmai ce-mi doream. Crezi că pentru o oaie ca asta e nevoie de multă iarbă? De ce? L-am întrebat. Pentru că acasă la mine e loc puțin de tot. O să fie cu siguranță de ajuns, i-am răspuns. Ți-am dat o oaie foarte mică. Și-a plecat capul spre desen. Nu-i chiar așa de mică, ia uite, a adormit. Și astfel am făcut eu cunoștință cu micul prinț.